Bine ai revenit pe gramaticaengleză.com. Eu sunt Mădălina Dumitru. În acest videoclip vom discuta despre verbe care nu pot fi puse în mod normal la un timp continuu. Și o să-ți explic în momentele următoare cum să judeci aceste verbe. Nu vreau să-ți dau o listă pentru că e dificil să înveți chestii pe de rost așa care n-au nicio logică, însă vreau să-ți dau undița să te învăț să pescuiești aceste verbe care nu pot fi puse la un timp continuu. Iar când spun că nu pot fi puse la un timp continuu, nu e vorba doar de prezent continuu, ci de orice timp continuu. Deci discuția este valabilă și pentru present continuous și pentru past continuous și pentru present perfect continuous și pentru future continuous și orice alt timp continuu în limba engleză. Așadar, să începem. În primul rând, ce trebuie să ținem minte la verbele astea care nu pot fi folosite în mod normal la un timp continuu este faptul că ele nu arată o mișcare fizică. Nu implică mișcare fizică. Când zic acum înțeleg, atunci când înțeleg, eu nu fac nicio mișcare fizică ca să înțeleg. A nu se confunda a înțelege cu a da din cap, că de regulă atunci când înțelegem, dăm așa din cap afirmativ. Acela este un alt verb, e verbul not și normal exprimă o mișcare fizică, dar strict procesul de a înțelege, eu înțeleg, nu poate fi pus la timp continuu pentru că nu arată mișcare fizică. La fel, acum știu. A ști, nu faci nicio mișcare. Sau cred, nu faci nicio mișcare. Sau, în cazul verbelor de plăcere și neplăcere, în cazul lui like, dislike, hate, love, pot să le gândesc și așa și prin faptul că nu faci nicio mișcare, verbele nu arată nicio mișcare fizică, sau poți să le gândești și prin prisma repetabilității, pentru că de regulă atunci când nu-mi place sau îmi place ceva, nu este doar în momentul vorbirii sau pe o perioadă anume scurtă de timp, este ceva, un fapt repetat. Lista mea de aici, de pe acest slide, se reține că este cu etc. la coadă, de aia l-am și pus cu roșu, pentru că nu este o listă exhaustivă, nu am terminat cu ele, acestea sunt doar unele dintre cele mai întâlnite. Repet, vreau să-ți dau undița, să te învăț să gândești. Nu are voie la timp continuu, nu poate fi pus în mod normal la timp continuu un verb care nu arată el o mișcare fizică, nu implică mișcare fizică. Bun. Asta în cazul verbelor care au un singur sens. Ce ne facem însă cu verbele care au două sau mai multe sensuri? Păi le judecăm exact prin aceeași prismă a implica sau nu mișcare fizică. Și o să discutăm în momentele următoare despre cele mai folosite dintre ele. În speță avem aici pe video în acest moment verbe care arată simțuri, verbe referitoare la simțuri. Și o să vedem că acestea au și sensul de bază care reprezintă simțul, însă mai au și un alt sens. Și acum, hai să le luăm logic așa. To see, e a vedea. Odată că este o abilitate fizică, dacă zic I see you now, te văd acum, nu e nicio mișcare ca să te văd, nu fac nicio mișcare, este doar percepția ochilor mei, abilitatea fizică pe care o am de a vedea. A nu se confunda a vedea cu a privi. Atunci când vezi ceva, se cheamă că percep cu ochii. Dacă te uiți undeva, înseamnă că îți miști globii oculari într-o anumită direcție. Deci, a privi este look și implică o mișcare fizică și deci are voie la timp continuu, pe când a vedea, to see, nu arată o mișcare, ci o abilitate fizică, o percepție și atunci nu are voie la timp continuu, nu poate fi pusă la timp continuu. Ce am pus eu aici în tabel este present simple versus present continuous, doar ca exemplu, pentru că, repet, discuția este valabilă pentru absolut orice timp continuu. Aici nu puteam să înșir toate timpurile, continuous în engleză, însă am păstrat simplu, prezent simplu sau prezent continuu. Bun, dacă zic că mă întâlnesc cu prietena mea astăzi, nu mă duc să mă holbesc la ea, mă duc să mă întâlnesc. Practic, înseamnă
și a se întâlni. Caz în care este acțiune fizică, pentru că te deplasezi, te miști. Și atunci voi spune clar I'm seeing my girlfriend today. I'm seeing. Cu sens de I'm meeting my friend today. Un alt verb de percepție, hear, a auzi. Este odată abilitatea fizică, percepția. I hear some noises now. Aud niște zgomote acum. Practic, dacă cineva trântește un scaun, urechea mea va percepe acel sunet fără ca eu să mă mișc. Deci e clar, hear cu sensul lui de percepție nu poate fi pus la un timp continuu. Dar dacă zic aud că te măriți duminica, aud ăsta este cu sens de aflu. Atunci când afli ceva, nu zbârnie zvonul pe lângă urechea ta și tu îl percepi fără să vrei, ci vorbești cu cineva, vine cineva și îți spune, este o mișcare fizică ce se întâmplă acolo. De aceea pot să folosesc I'm hearing that you're getting married on Sunday. Un alt verb de percepție, smell, care are sensul de a avea miros odată. Practic, dacă spun this flower smells wonderful, floarea aceasta miroase frumos, floarea ca și subiect al propoziției nu face nicio mișcare. Floarea nu se mișcă nici cum. Deci, smell cu sensul de calitate intrinsecă, calitate a unui lucru sau a unei persoane, nu poate fi pus la timp continuu pentru că nu arată mișcare fizică. Smell mai poate fi folosit și cu sens de a mirosi, adică eu miros floarea. Caz în care bag nasul în floare, trag aer în piept, fac o mișcare. Și atunci smell cu sens de a mirosi poate fi folosit la timp continuu. I'm smelling this beautiful flower. Taste. Taste, a avea gust. Odată. Este calitatea lucrurile respectiv, mâncării respective, să zicem. Dacă spun supa are gust bun, supa aceasta, this soup tastes good. Este calitatea supei, este trăsătura ei caracteristică. Supa nu face nicio mișcare ca să aibă gust într-un anume fel. Pe când dacă zic eu gust supa, păi bag lingura în supă, sorb, fac o mișcare. Cât se poate de fizică. Deci taste cu sens de a gusta are voie la timp continuu. I'm tasting the soup to see if it's good. Feel are chiar mai multe sensuri. Odată, a fi la pipăit, a se simți la pipăit, adică dacă zic că materialul acesta se simte moale, this material feels soft. Materialul ca subiect al propoziției nu face nicio mișcare. Este calitatea lui de a fi într-un fel la pipăit, a se simți într-un fel. Și atunci nu poate fi pus la timp continuu. Feel mai are și sens de a crede. Dacă pot să spun, cred că vei lua acest examen. Cred, simt că vei lua acest examen. Cred că vei lua acest examen. Iarăși nu fac niciun fel de mișcare fizică, nu mă mișc nici cum ca să cred o anumită chestie. Și atunci I feel you will pass this exam. Cred că vei lua acest examen. Feel mai înseamnă și a pipăi. Atunci când pipăi îmi mișc degetele. Și atunci fac o acțiune fizică și înseamnă că pot să-l pun la un timp continuu, evident nu cu forța, ci dacă mi-o cere contextul. I'm feeling this material to see if it is soft. Pipăi acest material să văd dacă este moale. Și apoi feel mai este și cu sensul de a se simți, gen cum te simți astăzi. În acest caz, feel poate fi pus și cu timp simplu și cu timp continuu. Și atunci pot să spun fie I feel good today, fie I'm feeling good today. Alte verbe, să vedem, care nu pot fi puse la timp continuu, alte exemple. Have când este cu sens de a poseda, iarăși nu arată o mișcare fizică, nu face nicio mișcare atunci când spui că el are o casă și 2 copii. He has a house and 2 children. În schimb, have intră în foarte multe expresii. Have breakfast, have lunch, have dinner, adică a lua micul dejun, prânzul, cina. To have a drink, a lua ceva de băut. To have a snack, a lua o gustare. To have a party, a avea o petrecere. To have a shower, a face un duș și așa mai departe. În toate aceste cazuri de have în
expresie în toate arată mișcare fizică. Deci have în expresii, dacă o cere contextul, pot să le folosesc la un timp continuu. Să mai discutăm despre think. Think are două sensuri, a crede și a se gândi. A crede, discutasem noi pe pagina anterioară, că există feel cu sens de a crede și nu avem nicio mișcare fizică, la fel este și aici think. Atunci când crezi ceva, este ceva, e un lucru instantaneu și nu faci nicio mișcare ca să crezi. Și atunci nu poate fi pus la timp continuu. I think you're right this time. Cred că ai dreptate de data aceasta. Think, urmat de about sau eventual de of, înseamnă a se gândi. Ei, aici este mai puțin evident, însă think cu sens de a se gândi are voie la timp continuu pentru că este considerat o mișcare. Eu am zis așa, hai să ne imaginăm că atunci când ne gândim la ceva, avem în minte niște rotițe ca de ceas care, țac, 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 pe măsură ce ne gândim, se rotesc. Ca să ținem minte că think cu sens de a se gândi are voie la timp continuu pentru că el arată o mișcare fizică, cel puțin așa consideră englezii. I'm thinking about a holiday. Mă gândesc la o vacanță. Și am mai vrut aici să arăt și faptul că inclusiv to be are două sensuri. Odată este a fi și clar nu poate fi pus la timp continuu, dar mai înseamnă și un a fi cu sens de a se comporta. Cum am dat aici exemplul, you are a good boy, but you're being very rude today. Vorbesc de a se comporta o chestiune de moment, nu cum este o persoană în general, pentru că atunci ar fi o chestie repetată și am folosit timp continuu. Ești băiat bun, dar ești foarte nepoliticos astăzi, te comporți foarte nepoliticos astăzi. Ca să te comporți într-un fel presupune o mișcare și atunci de aceea și behave, având sensul de bază a se comporta, dar și be cu sens de a se comporta au voie la un timp continuu. Și din nou spun, nu este vorba doar de prezentul continuu, este vorba de orice timp continuu. De asemenea, lista pe care o avem aici și verbele despre care am discutat nu sunt absolut toate, mai sunt și altele, însă sper că ai înțeles ideea că verbele care nu pot fi puse la un timp continuu nu arată mișcare fizică.